Da. Hai să vedem. Repriza 11-a. Tomaș Adamek va arunca în luptă tot ce știe. Altfel meciul este pierdut. Cunningham însă începe bine cu directa de stânga. Croșeu de stânga. Stânga câștigătoare până acum pentru Steve Cunningham. Din nou dreaptă scurtă la bărbie, încasată de polonez. Foarte bine contraatac americanul. Ce bine a oprit de fiecare dată intențiile de atac ale lui Adamek cu această directă de stânga Steve Cunningham. Două minute din repriza 11-a. Caută lovitura de knockout clar Tomaș Adamek. Foarte bine însă luptă Cunningham. Vește la corp polonezul în minut și jumătate. Da, a fost o directă scurtă, semi-prinsă. Foarte inteligent a luptat în această seară Steve Cunningham. S-a apărat bine. Nici acum n-a încasat lovitura. Intră aproape și ține clinciul. Știe că este periculos polonezul din acea distanță. Acum Adamek declanșează cu 30 de secunde atacul. Stă bine în gardă Cunningham, răspunde chiar. Directa de stânga l-a salvat pe Cunningham în dese rânduri în această întâlnire. Polonezul mărește presiunea. Directa de stânga însă îl oprește de fiecare dată. Ultimele secunde. Da, foarte agresiv răspunde Cunningham și se încheie